Gedoia, Gedoia, odășo cu cel alba. Aventură de noapte, de Codrin Bradea. Nu, nu-i porno, deși așa sună. Să închid geamul, găsau tramvaiele. O poveste în rime, întinsă pe 101 strofe, scrisă într-o după-amiază plictisitoare la sat, transformată într-o seară plictisitoare, la tot la sat, fără internet. O călătorie de neimaginat în capul neobosit al Codrinului. O poveste ce implică cadavre vorbitoare, adică de ce pula mea nu, oameni cu palma cât autobuzul, cerbi magici care mint și pantofi care nu lasă urme. Și dacă credeți că eram bat când am scris-o, nu aveți dreptate pe deplin, că m-am apucat să bea urma după strofa 33. Și nu trag marihuana ai țigare. Vârstă recomandată. Oricât, dar dacă râzi și ai mai mult de 7 ani, ești retardat, fratele meleu. O poveste ce merge dintre comic înspre tragic și dincolo de el. Într-o noapte lună plină, sub alei taine, șed picat lângă izvor și-mi ștorc țuica din haine. Am băut încă o gură fără să-i deschid capacul și m-am țăpat direct în râu să nu mă prindă dracu. Răcoare pești și pietre, eram pierdut în decor, apa-mi circula prin nări și era să mor. Agil mi-a revenit deodată, dar ce să te gândești, m-a ridicat din râu și am vomitat doi pești. Am încercat să-i prind din aer, printre degete s-au scurs, n-aveam lecția învățată stând în mijlocul unui curs, v-ați prins. Fiind un om foarte atent și cu apa peste brâu, am alunecat pe o piatră și am călătorit sub râu. Pești și pietre, bolovani, delfini, rechini și ele, le-am urmărit neobosit lovindu-mă de ele. Așa bătaie nu-mi dădea nici tata cu unuiele. Nu puteam sta eu și ea să sparg banii în păcănele? Nu, mi-au trebuit stors haine, de parcă îmi spui că se mira vreunul doar că putea rațuică. Parcă mă obișnuiam deja, nu mai era macabru. Am rămas doar eu și peștii și în stânga un cadavru, un cadavru apă în gură că am fost deștept și am vorbit. Ăsta e Petre, om bun și om mersier la pescuit. Nu l-am mai găsit nici drag. Cu cărou lung se întinde. Așa o fi cu orice hobby. Te prinzi până te prinde. Lol. Am dat noroc și l-am avertizat. Ai grijă, apa e mare. Pe mine mă ia râul iar. Baftă în continuare. Am rămas adânc pătruns și o rămâne mereu. Ca a doua dintre replici, nu am zis-o eu. Stăpân acvatic devenit să încep și aviația. În tot acest timp nu mi-am ținut respirația. Mi-e sete peste două luni. Totuși, într-un final, am umplut 10 găleți când am ajuns la mal. Cum să mă opresc aici? Am luat-o mai departe. Cu hainele udelioarcă, gălețile în spate. Mă plimbam eu obosit, crezând că le-am pățit pe toate. Când dintr-o dată printre brazi văd o lumină în noapte. Și țipa o babă tare, zici că se ferea de coasă. Erau flăcări mari neobosite ce ardeau o casă. Țipa ca de sub tractor, cum drag să fac să tacă. Noroc aveam din pur noroc 10 găleți cu apă. Stai așa, babă nebună, nu te teme, că am apă. Și m-am învârtit pe loc și am țipat apa deodată. Trebuia să mă apropiu, nu s-arunc apa din loc, că din toată ostenialea niciun pic nu a ajuns la foc. Futu-ți morți, mă, din pizdă, striga barba disperată. Ai avut apă cât râul și ai consumat-o toată. Ei, așa vorbești cu mine, ești cumplită și meschină, Futu-ți morți, mătii de notificare. Ei, așa vorbești cu mine, ești cumplită și meschină. Îți arunc rezerva asta o găleată de benzină. Și amu, pun telefonul pe silențios. Mai vorbești, amu. Auzi cum fug ligioane și auzi cântecul ciorii și izbucniră flăcări înalte care despicară norii. Baba striga și mai tare, eu m-am amuzat superb, până n-am avut râsete de mine și am sărit din mers pe un cerb. Ce drec faci la mine în spate, de-ți futuna n-ai un dinte, bine te-am găsit străine, eu sunt cerbul cel ce minte. Sunt un cerb maestuos, tot ce spun eu e pe dos și cu această ocazie spun, ești un om foarte frumos. Nu m-am prins eu chiar din prima și m-am bucurat cam tare, până am procesat ce-o zis, i-am futut una în spinare. Taci din gură, cerb idiot, și vezi tu numai de drum. Că de aici frumos din spate numai bine ti sugrum. Și-o văzut de drum, cum nu? Dar ce nu am calculat era că tot cerbul stabilea destinația de fapt. Obosit după aventură, pe când era să mă întind, am auzit un cor de glasuri plin de cerbi ce mint. Ești frumos și ești deștept, n-ai față de reanimare. Și pula ta de asemenea este chiar foarte mare. Am sărit jos de pe cerb și ca vampir în soare, m-am făcut nevăzut urgent, minciuni îngrozitoare. După aceste aventuri de fel încântătoare, îmi odihni puțin eu ceafa pe o buturugă moale. Și aproape când s-alunec într-un somn de nepătruns, buturuga moale spune: "Vezi că eu de fapt îs urs." Și strigai precum toți morții ca un orfan fără de avere, căci nu mai era timp de fugă ori de negociere. După ce n-am mai strigat, ce-a urmat a fost urât, dintr-un șut cum vezi în filme i-am băgat coaiele în gât. Și durerea ce-o simțit-o bănuiesc a fost severă, că o sărit așa de sus, că o ieșit din stratosferă. Dacă ar spune cât îl doare, ar umple Dacă ar spune cât îl doare, ar umple sute de foi. Unii și azi mai așteaptă ursul să pice înapoi. Trebuie să am grijă orice fac, împrejurul vrea să mor. Cucet eu și simt sub mine un mare nisip mișcător. Futu-ți morții, mătii, în gură, stric, văzând care e treaba. M-am zbătut și am țiuit, dar totul fusă degeaba. Era totul în zadar, nu mai aveam cum să sper. Când m-am împăcat cu soarta, o funie pică din cer. Era Iisus punor. Cum de n-o fi stat pe gânduri. Eu te las să ieși de acolo doar dacă după te spânzuri. Voi ce ați face, domnilor? Nu-mi spuneți că știți. Să fiți puși în situație să alegeți cum muriți. Am pus mâna pe funie, am zâmbit și am zis: promit. În capul meu totuși ziceam: Iisus nu știe că-l mint. M-a ridicat voinic de îndată, nu voiam încă să mor, l-am biciuit ca trăs de tupă Iisus jos de pe nor. S-o ridicat și mi-o dat fulger, eu mai rapid m-am ferit și cu o ultimă izbitură înapoi la tasul venit. No, vă dați seama
ce-am făcut eu fără internet? Serios, povestea asta, mă rog. Lumea era neprimitoare, parcă scăldată în demență. Nu puteam să ne înțelegem ce cu atâta violență. Și pe când cugetam pașnic, nu știu ce mi-o simți tâmpla, că am fost mutat cu forța 13 metri mai la stânga. Ce să-mi dau cu presupusul? Zici că m-a lovit obuzul. Văd un om înalt ca bradul cu palmele cât autobuzul. Sunt fiul babei nebune, deși nu o cheamă așa. O zic că ai dat cu benzină în casă la mama mea. De ce dracu forțezi rima dacă nu-ți iese din prima? Zic și mă feresc de o palmă destinația Argentina. Futu o palmă de pământ, gaură 3 metri adâncă, hai că-l faci la Skanderberg, zise un cerb sus de pe stâncă. Și mi-am calculat eu șansele, colose un contranero. Dacă aveam puțin noroc, nu era minus, era zero. Casa lui era în flăcări, n-a plecat de grab acasă. M-am uitat în ochii lui, știam cum să-l prind în plasă. Am tras aer în piept și deodată am strigat: manelele e viața mea și pământul este plat. Se strădui să nu reacționeze la ce s-a întâmplat, dar nu se putu abține și-și futu o palmă în cap. Am avut ceva emoții, dar totul a funcționat. Planul a decurs perfect, singur s-a pulverizat. Îl privi cum dispăru și apoi îmi continuai calea, în sunet de palmă în frunte ce străbătu valea. Când credeam că am trăit tot ce oferi pământul, o lumină de deasupra ce mi-a orbit dreptul și stângul. Apoi am leșinat instant și am zis m-am dus pe pizdă și am simțit contact cu solul că nu prea mai există. Scuze că la drum în sus te-am dat cu capul de pom. Salut, bine te-am subt, ne trebuie ficățel de om. Povestea nu era de ajuns, trebuia presărată cu apariții de extraterestri, dar cum pula mea nu. Înconjurat de oameni verzi, deschid ochii alertat, m-am trezit întins pe o masă cu grijă piperat. A apărut unul mai gras, nerăbdător cu toane, hai să-l mâncăm dracu crud, că eu mor de foame. Și aud un motor de nor turat prin geamul din odaie, băi oameni fără căpătâi, astăzi mâncați doar bătaie. Șortuna fulgere în jur, de era să fac infarct și din toată camera plină doar eu am rămas intact. Declar victoria absolută peste acești măscări... Să nu te temi, drag muritor, deoarece eu sunt aici. Intră cu ambii ochi închiși să-și amplifice surpriza. Mai bine nici nu-i deschidea, mă văzut și început criza. Iară tu, drag de te futie, și îmi futu un șpiț în frunte. Și standaua păstă ceafă în rânduri repetate, multe. N-aveam cum să mă mai apăr, era prea puternic zeu. Am luat maneta în mână și am pornit cu OZN-ul. O sandală păstă cap îmi născu un mare plan, căci în spatele lui Jesus se afla un mare geam. Iar Isusul în sandale a cam fost sortit pieirii, cam pornit spre univers, bang, cu viteza luminii. Din păcate, rezervorul nu era de fel prea plin și am avansat în metri 0, puțin. În loc de fum pe țavă, o ieșit chiar țava și am picat și l-am strivit pe Iisus cu nava. Am vrut să o mai pornesc, dar când n-ai cum n-ai. M-am târât afară cu chiu, dar și cu vai. Am crezut că e finalul, mai durează, ce prostie. Și în fața mea văd cum iese un melc din cochilie. Eu sunt Clem, iar tu ei muie, îți voi spune ghicitori. Iar de nu pot să-mi răspunzi, îți futuna în plec și mori. O mai fi vrut el să spună, dar nu l-am lăsat săracul. Nu i-am oferit vreo șansă, l-am călcat și ban cu bocancu. Înainte să mai dau de creaturi, isuri și insecte, zic să caut lac ori râu, că ce mi-era foarte sete. Am patrulat cam 4 ore și când să pun capăturii, am găsit un lac umil fix la marginea pădurii. IQ 14100, intelectul cât un tank. Ce am hotărât, băi nene, să beau apă din bocanc. Am înfipt bocancul în apă, treaba e simplă, bei și pleci. Dar ceva l-a tras în apă și a rămas acolo pe veci. Fut eu, doamne, mă, de treabă, noi rămâne însetat. Și apoi l-am băgat pe al doilea, fix același rezultat. Arată-te de ai tupeu și din apă de sub pietre iese și chiar mă salută, este om bun, este Petre. Dă-mi bocancii înapoi, de ce mi-ai luat oare? Viața asta de cadavru este cam plictisitoare. Petre, dă-mi înapoi, cât e muș dracu de sfârc. Petre, înapoi în apă, hai de pași, bâlbâdâc. Am zis, doar pentru că îi om bun, nu o să continui cearta. Însemnat un sat pe lemn, Bucugeni, prima la dreapta. Mă gândesc că știu engleză și nu este verifar. O să plec acum spre sat, poate găsesc pantofar. De asemenea, haine îmi trebuie și șosete și chiloți. Puțea în sat a vacea clopot de balegă gomboți. A fecale și a moarte, a cai morți pe sub căruță, a ciumă, șoare și o travă, a puroi și a măruță. O să creștem acest sat până vom lărgi hotarul. Voi lucra pentru pantofi. Unde vă este primarul? A, pentru pantofi ca noi. Te vom ajuta de îndată. Du-te în centru satului și aruncă-te în groapă. Chiar nu știu unde mergea poezia asta, deci credeți-mă că eram într-un stadiu de plictiseală, deci nicio treabă. Am vrut numai să-mi umplu timpul, să-mi țin creierul ocupat până ajung înapoi la internet. Da, în halul ăla. Așteptam de 4 ore, deși îmi venea să plâng, dar era o coadă mare, mai erau 2 morți la rând. Ieșind primar, privire dreaptă, pe când freza creață, hai la mine în birou. Tu ăsta de ești în viață. M-am simțit apreciat ca cei mai înalți din prinți, ignorând cei doi morți care mă înjurau printre dinți. Eram murdar și zgâriat, dar m-am simțit ca nou. Și desculț, dar cu așteptări, l-am urmat în birou. Cât aș câștiga pe zi? Orele le lucrez toate.
Se uită și calculă cam 3 bâte peste spate. Își deschise gura larg și spune în voce de monstru: cred că tu nu înțelegi care-i treaba în satul nostru. Ai și mintea foarte bună, nu doar fața de căcat. Ne prefacem foarte bine, suntem morți, n-ai observat. Este simplu, poți lucra doar dacă te-ai dus pe ducă. Iar acum stai nemișcat dacă vrei un loc de muncă. M-am speriat așa de tare, de mi s-o desfundat o nară. Și-am urlat în așa hal, de mi-o reși plămânii afară. Vai ce idee bună, astăzi nu mă duc la dracu. Și l-am bătut cu plămânii folosiți ca pănunșacu. L-am turnat ca pe cereale, l-am sfărmat ca pe ugenii. L-am bătut așa de tare că s-o aduna sătenii. M-am apropiat de un geam, întâi ochii, apoi doba. Aveau furci, topoare, săbii, parcă eram în Craiova. Îmi tremurau plămânii tare în strânsoarea ferma mâinii. Nu am cum să bat atâția și mi-am înghițit plămânii. Începeau să bată în ușă și atunci mi-am dat seama că trebuie să-i bat pe toți și o să-i bat să moară mama. Stăteam agățat de viață cum stă în câine o căpușă. O furcă neprietenoasă își făcu locul prin ușă și strigând din răz puteri parcă se mișcă o oală. Pare că veni momentul, mișcarea mea specială. Specială trebuia ca să rimeze, dar mă rog. Încă de când eram mic, eu tot doboream pe beri și ficatul mi-o da boli fix cum ne dă mărumeri. Am zâmbit apoi împăcat precum la cruce un sfânt și mi-am scos ficatul, l-am trântit de pământ. Nici bomba nucleară n-o scuturat așa bradul, un moment de liniște, apoi o venit iadul. N-o lua nici o secundă să străpungă lemnul porții, că eu aveam și boli care pot omorâ morții. Și după acea secundă se pare că niște strigăte de lupte erau acum liniște. M-am plecat la primar și am mai futut un pumn, apoi am luat pantofii și am plecat dracul la drum. Credeam că-s nebun deja, pare că fără motiv auzeam de sub picioare câte un au alternativ. Mi-am dat seama că-s pantofii și vorbeau pe stânga-dreapta și iată mă iar descălțat când i-am întors cu talpa. Vai că nu-mi vine să cred cum ne dăm de-a curmezișul și strigând de bucurie, în sfârșit ne împlinim visul. Primarul îi pulă de om, doar stătea și bea pe vin, pe când singurul nostru scop era să călătorim. La momentul respectiv, liniștea îmi făcea pe plac. Deci le-am zis, da tăceți dracu și i-am aruncat în lac. Dacă strigați de sub apă, păstă voi mă mai și cac. Păi sincer, decât așa mai bine iar descălțat. Și cum am continuat eu drumul, am auzit parcă și șoapte. Înaintând în pădure, am simțit miros de lapte. O căpiță în două mâini se apropie prea aproape. Ce truc sinistru mai și ăsta trimis în dar de noapte. Străine, te-aș ruga dacă în calea mea vii să mă ajuți, o vacă proastă, mi-a mâncat 4 copii. O căpiță cu copii? Întreb eu cu cuvântul. Copiii îs surplusul de fân pe care îl suflă vântul. Mă relaxam lângă lac noaptea, mă periam cu perie, dar acum aud voci de sub lac și mă cam sperie. Ajută-mă cu inamicul, hai de luptăm amândoi. Tot ce-mi pot dori, străine, e surplusul înapoi. Dacă îmi dai niște pantofi, poate că o s-o și fac. Explică-mi, dragă căpiță, cui vrei să-i vin de hac? Am chiar 4 pantofi și o să-ți explic bine. Povestea scurtă e, o vacă o mânca din mine. Cum mă mobilizez rapid cu hai de hop și așa? Păi cum să-i salvăm cu metre dacă-s mâncați deja? Planul meu e foarte simplu și nu-ți trebuie multă minte. Treaba nu e complicată, vaca trebuie doar să vomite. Planul tău este deștept, fix ca al meu, drept coi. Și chiar dacă reușesc, vrei copii borâți înapoi? Vărul meu e iarbă, i-aș schimba și pe un geu. Și sincer nu mă deranjează, așa or fost mereu. Acum ți recuperez, mă duc să le învăț minte. Și nu uita ce ai promis, aș dori încălțăminte. În capătul lacului trebuie să mergi să le găsești. Și vezi că au copii tari, grijă să te ferești. Căpița se învârti odată printr-o mișcare banală și în jumate de secundă era o căpiță normală. Nu mai avea nici mâini și parcă lipsea și pulsul. Cred că era blocat așa până i-a ducea în surplusul. Am dat eu un indicator parcă de uger uns. Mult nu mai aveți, aproape ați ajuns. Muu că-ți vaci și de-aia. Eu m-am râs puțin pe mine, dar nu prea a durat. Am simțit copită în spate și apoi am leșinat. Îți mai fut încă una, nu te repară 8 licori. Munții nouă ne vorbesc, am aflat că te strecori. Mi-am dat cu mâinile în față, privirea să-mi o mână. Văd o vacă, o fi regina, corona era de fân. Aveam planul pus la punct și credeam că merge brici. Eu doar ce m-am pierdut și eu și-am ajuns aici. Vacile nu mă credeau că aveau fețele lungi. De-ți fut o copită în cap, mutilat o să ajungi. Mi-a fost luminată mintea, devine luna plină. Și atunci mi-am dat seama, vrăjala n-o să țină. Am zburat rotit în aer de parcă aș fi călcat mina și într-o singură secundă am prins de gât regina. O țineam de gât degeaba, ea de frică se peșește. Încă o mișcare greșită și regina o mierlește. Când credeam că-i sub control și misiunea o fi gata, corona ei vorbi de îndată. Te rog, du-mă la tata. Eu m-am speriat pe mine și m-au trecut toți fiorii și atunci literalmente mi-am pișat pantalonii. Nu știu ce aveam în ei, erau capita cu un soare. O țineam aprig de gât, n-am lăsat-o din strânsoare. Vaca respira cam greu, dar totuși m-a întrebat: tu câte cuțite ai la gât pentru tot ce ai mâncat? Deși chiar nu mai știam cine are dreptate, am căzut într-un genunchi întrebat cu greutate. I-am înfipt cuțitul în gât și apoi am zis așa: vaca asta e prea tristă pentru poezia mea. Și am cuțitat-o iară și atât de tare încât multe n-or mai fi de spus, avea buzunar la gât. Și ce drag să vă mai zic, i-am rupt spatele cu târșul. Colegii mei din 5-8 ar fi zis că i-am rupt fâșul. I-am luat capul în mână și l-am aruncat cât colo. Toate vacile s-au făcut piatră și au rămas acolo. Hai la tata, striga fânul și nu mai tăcea deloc. Așa că am strâns tot
tot fânul aproape și am făcut un mare foc. Aroma aproape ideală, niște lacrimi de mai pui. Le-am strâns sufletele în filtru și am fumat un mare cui. M-am întors către căpiță și râdeam pe sub mustață. Eu încă fumam din joint și suflam copiii în față. M-am uitat în ochii lui și mincinos am declarat: frate, chiar îmi pare rău, dar deja e digerat. Mai bine aduceam să-l mintă unul dintre ăia cerbi, conceput să-și smulgă părul printre plânsete și nervi. Bucățile smulse din cap au devenit și ele vii și așa, fără să vrea, au mai făcut mulți copii. Căpița în lacrimi zice: ai familie, ce să mai vrei? Na, dar bravo, zic și arunc cu bricheta în ei. Strigau copiii în durere și căpița mă implora, nici dacă îi trimitea în iad, nu cred că ardeau așa. Dar nu știu ce pula mea e neregulă cu mine. S-o și apucat să plouă, auzeam urmă de tunet și am ascultat acolo totul până la ultimul urlet. Mai mocneau câte puțin, în agonie fumegau. M-am pișat și pe stăfân, eram sătul de cum strigau. În depărtare, dar nu foarte, cam lungimea a trei craci, vedeam baloane cum se înălțau pe rând peste copaci. Dat fiind faptul că eram plin de uimire, am zis să mă îndrept încolo să arunc o privire. Parcă mă simțeam puternic și atunci când îmi plăcea, aventura o găseam, ea nu mă mai căuta. Parcă n-am făcut nimic și totuși au fost toate, seara nu părea să fie nici de cum pe terminate. Cineva părea că umflă, căci eu auzeam o voce care gâfâia cumplit în baloane feroce. Ai grijă ce faci, că poate te sparg, fraiere, umplu toate baloanele astea, deci îți plin de aere. Dar toate se sparg în vârf de brad și devin foarte trist, fiecare dintre ele pentru mine e un vis. Stau aici de prea mult timp, oare greșesc ceva? Oare să tai bradul, să le umflu altundeva? Vreau să le văd cum zboară peste brad și peste case, la 45 se sparg mereu, aș vrea un 46 și de acolo 47, 48 și tot așa. Dacă suflu peste 46, sigur s-ar ridica. Nu sunt sigur că vârful bradului le strică, totuși nu e de vină bradul, căci în vârf fie o pisică. Măcar un balonaș în cer, sunt sigur că se poate. Are gheare reci ca iarna și le strică pe toate. Am sărit prinzându-mă de creci la dracu să nu cad, am ostenit în fel și chip și m-am urcat în brad. Pisicuță, pis, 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 ce-ai visat azi noapte în vis? Cofuteam pe măta mort într-o budă la Paris. Subiect bun de roman, ar trebui să-l scrii să-l publici. Din câte observ eu, nu-ți prea place să comunici. Deci când le-am scris, deja când eram la partea asta, eram foarte beat, nu mai știu ce am scris, acum le citesc. Am încercat să o opresc, spunându-i că le doare, dar tot ce făcea ea le spărgea în continuare. Vedeam că nu încetează, la ce m-am gândit eu? M-am clătinat cu bradul, poate i-a fi un pic mai greu. Se pare că nu o afecta și parcă prin mișcări mute se folosea și de balans ca să spargă mai multe. Mi-am dat seama că nu merge, analizându-i tactul, la ce m-am gândit eu? Să o otrăvesc copacul. Am strâns tare colț de șarpe și fără urmă de vină, am aplicat veninul tragic încă de la rădăcină. Pina ruptă de făpturi încet sigur murea, parcă simțeam și eu cum copacul suferea. Și-a căzut înspre pământ, parcă mâna de ploi, copacul s-a stins singur fără să lupte înapoi. Dintre viață și venin, parcă simțind pactul, pisica fără vreun sunet a părăsit copacul. Într-o cămașă perfectă nu-și mai avea rost acul. Eu am fost doar curios, oare și-a găsit altul? Era o liniște ciudată, parcă de pretutindeni am coborât din brad, dar nu mai era nimeni. Am examinat atent, dar nici de cum nu am aflat nici urmă de plastic, de balon ori de suflat. De ultimele momente fără lumină mă bucuram, era armonia perfectă pe care n-o meritam. O prețuiam în secret, o credeam bună așa. Cine știe câți au revendicat-o înaintea mea? Nu contează cine ai fost, o să fii sau acum ești, căci sub acest cer infinit au fost prea multe povești. Această foaie prost umplută, înainte și în afară, într-un final o să se stingă sătulă de cerneală. Acum ce l-am cerut, acum l-au cerut prea mulți și parcă pentru prima dată eram bine desculți. Fiind un gol capul de variabilele vieții, acum parcă într-un sfârșit vedeam norii dimineții. Acum când așteptam povestea spre a continua, aveam simpla senzație că nu pot respira și pe când puteam să jur că urmează să mor, eram fix de unde am plecat, cu capul în izvor. N-o să mai beau așa în veci. Cred că m-am învățat minte. Mă trezi speriat rău de sunet de copite. Eu m-am ridicat din baltă, de pălincă bombardat. Cerbul se uită la mine. E ok, doar ai visat.